Într-o regiune îndepărtată din nordul Indiei, un pionier al misiunii globale folosește o minge de volei și un fileu ca unelte pentru a se adresa satului său. Pionierul DK are un vis. El a dorit să stabilească o prezență adventistă în această comunitate unde nu existau biserici creștine. El a început prin a crea un club de volei. A stabilit o mică taxă de participare pentru a putea cumpăra o minge de volei și un fileu. Apoi a început să învețe pe tineri să joace. Vestea despre club s-a răspândit rapid, iar participanții au crescut de la 40 la 150 de jucători. Astăzi, acest club constituie o atracție majoră pentru satele din împrejurimi. Mamele, tații și rudele, familii întregi vin la turnee ca spectatori. Acesta este jocul meu favorit. Acest sport îmi dă mereu energie. Îmi place foarte mult să-l joc cu prietenii mei. Avem o atitudine sportivă, iar acest joc ne unește. Tinerii se simt întăriți de aceste activități și vin adesea pentru antrenament și exerciții. Această activitate are o influență foarte bună asupra tineretului din sat. Ei se abțin de la înșelătorii și fapte rele, pentru că cei cu obiceiuri rele nu sunt primiți să joace. Lecțiile învățate aici merg dincolo de volei. Jucătorii își construiesc caracterul și încrederea. Părinții sunt și ei fericiți datorită schimbărilor pe care le văd la copiii lor. Când misionarul vine în vizită la familii, ușile acestora sunt larg deschise. El face adesea călătorii lungi pe bicicletă. Uneori pedalează între 18 și 36 de kilometri pentru a duce solia speranței. Aici, un grup de mame ascultă cu atenție în timp ce aud pentru prima dată despre Isus. DK vorbește cu prietenie și implicare personală, care dovedesc iubirea și interesul lui pentru bunăstarea sătenilor. Tinerii, de asemenea, îl consideră un model pe antrenorul DK. Ei sunt nerăbdători să audă relatări despre eroii Bibliei care au învins cu ajutorul lui Dumnezeu. Jucătorii se roagă adesea pentru comunitate, pentru prietenii lor și pentru meciurile în care joacă. Jocul este un mod de a te conecta cu comunitatea și de a construi prietenii. Eu distribui pliante pentru a aduna oameni. Conectăm jocurile de biserică și uneori ținem servicii divine în locul în care jucăm. Astăzi există o mică biserică în sat. 66 de credincioși botezați se întâlnesc cu regularitate pentru a cânta, a se ruga și a se închina lui Dumnezeu. DK conduce acest grup de credincioși în timpul săptămânii și la serviciile divine din sabat. Visul misionarului DK de a înființa un grup de credincioși adventiști în această comunitate a devenit realitate, dar el știe că mai este mult de muncă. Când privește înapoi la ceea ce Dumnezeu a realizat în cei 7 ani de când lucrează aici, el este încrezător că viitorul este luminos. Rugați-vă pentru lucrarea misiunii globale în mijlocul oamenilor din nordul Indiei. Rugați-vă pentru DK în timp ce el continuă să lucreze prin activități sportive. Avem nevoie de cât mai mulți misionari care să lucreze în aceste regiuni neatinse.